Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm mai multe lucruri foarte interesante. Sunt foarte amuzat de ceea ce s-a întâmplat în ultimul timp, atât la Casa Albă, cât și la Kremlin, cât și la București. Sunt foarte multe lucruri care mă fac să zâmbesc. În primul rând începem cu Casa Albă. Casa Albă, care are un scandal Signalgate, în care mai mulți oameni, mai mulți nătângi din administrația lui Donald Trump, sunt suspecți. O să vedeți că un judecător a ordonat ca să nu se șteargă convorbirile de pe semnal în perioada aceea în care s-au înregistrat acele lucruri controversate cu război, cu loviturile împotriva Houthi. În acest timp mi-aduc aminte foarte bine cum Donald Krasnov Trump o să facă pace rapid și acum mă uit că de fapt Trump și Putin nu o să aibă niciun acord de pace, o să vedeți, pentru că, așa cum știm, Rusia a respins toate negocierile de pace, toate acordurile, cerând niște lucruri suplimentare. Și mă gândesc că omul ăsta, Donald Trump, ori este nătâng, ori este Krasnov, din două una, adică agent de influență a Rusiei. Deci ori e fraier și au crezut că o să poată să facă pace, ori este un agent de influență a Rusiei. Și stau așa și mă gândesc cât de multă minte îți trebuie ca să consider un criminal de război un om bun, așa cum a făcut Trump. Apoi mergem la Kremlin. La Kremlin, ieri, am văzut pe Vladimir Putin cum încerca el să justifice acțiunile lui Trump, retorica revizionistă asupra Groenlandei, da? Și tot libidinismul ăsta care exista ieri și alaltăieri în jurul unei vizite pe care astăzi ar trebui să o facă J.D. Vance, mă rog, cu soția lui și cu alți oficiali americani. De fapt nu vor fi primiți de niciun oficial al Groenlandei acolo. O să dăm un ochi să vedem despre ce e vorba, dacă între timp au apărut niște informații despre acest subiect. Și stau să mă gândesc că Putin încuraja, da, îl înțelege pe Trump, spunea că îl înțelege și că vrea Groenlanda. Da, pentru că un criminal de război ar invita unul ca să calce și el pe bec, un alt președinte, ca să nu fie singur, mai ales că Statele Unite ale Americii este forța numărul 1 în lume, da? Atât economic cât și militar. Și ar vrea să-l vadă și pe ăsta călcând pe bec pe Trump, astfel că toate acțiunile, tot războiul de peste 3 ani al lui Trump să fie legitimat, al lui Putin să fie legitimat. Da? Asta vrea de fapt Vladimir Putin. Dar mai este, din păcate, pentru acești doi cabroni, doi berpeci, mai există și Europa pe aici. Și așa cum am văzut, SUA nu poate ridica unilateral, așa cum știm, sancțiunile cerute de Rusia, pentru simplu motiv că este nevoie și de Uniunea Europeană, oameni buni. Faptul că SUA ignoră Uniunea Europeană nu înseamnă că o să se și deblocheze SWIFT-ul, de exemplu. SWIFT-ul care este un sistem european de plăți. Deci n-ai cum să scoți să scoți sau să repui în afara SWIFT-ului un stat fără Europa. Pentru că și sediul SWIFT este în Belgia, așa cum știm. După părerea mea, o să avem parte de niște lucruri foarte amuzante în viitor, pentru că Rusia se dă de ceasul morții să scape de sancțiuni și să fie reintrodusă în SWIFT, așa cum Donald Trump probabil a promis, sau oficialii trimiși de Donald Trump la negocierile de la Riyadh din Arabia Saudită au promis, dar nimic din aceste lucruri nu se vor întâmpla. Dimpotrivă, am văzut că ieri la
Paris, la summitul Sommet de Paris, la summitul de la Paris, un nou lider mondial s-a născut. Un nou lider mondial de anvergură, pentru că era Emmanuel Macron, era lider și înainte. Și a strâns 31 de state într-o coaliție pentru Ucraina. 31 de state, oameni buni. Nu știu dacă Statele Unite ale Americii ar reuși acum să strângă mai mult de 2-3 state la o astfel de mișcare. Dar iată, Europa poate. Vreau să vă arăt ceva foarte interesant ce se petrece în Londra. Este vorba despre o mișcare Overthrow Musk. Overthrow Musk înseamnă aruncați-l la cușul de gunoi pe Musk. Aruncați-l ca pe un rebut pe Musk, ceva de genul ăsta, s-ar traduce, cam despre asta este vorba. Răsturnați-l pe Musk, hai să fim mai elegant, să nu zicem aruncați-l la coșul de gunoi pe Musk, deși s-ar putea zice și așa ceva. Și ca să mergem mai departe cu această, cum să zic, parabolă, mergem și discutăm despre, vreau să-l văd pe Ponta, să-i văd Ponta, nu știu, să-i văd fața lui Ponta. Nu știu dacă ați văzut filmulețul ăsta, e foarte, foarte interesant. Este de acum 15 ani, ceva de genul ăsta. Băsescu îl întreabă pe Ponta niște lucruri, dar nu vă mai țin. Lumea, bă, cine-i Ponta? Flashback. Avem și MTO. Avem și MTO care mai înseamnă cu 6 miliarde. Opa! 5 la 6 miliarde. Îi spune Băsescu. O să lucrăm la toate. Bun, doamna ministru, avem de acoperit MTO și deficitul ăsta. Amândouă la un loc înseamnă 11 miliarde. Uite-o pe asta. Ce? Vă asigur că am făcut studii foarte bune și asupra Dați-mi-l și mie. Doamnă, dați-mi și mie studiul care spuneți că s-a făcut. Se uită la Ponta. Măi, oameni buni, discutăm ca între oameni care știu despre ce vorbesc sau... 8 hours later. Asta e tare. End of flashback. Știe lumea, bă, cine-i Ponta? Ăsta e Ponta. Să știe lumea că ăsta e Ponta. Flashback. Și poate că o să fiu un pic controversat. Vreau să vă prezint un mesaj de la Getica, care e făcut mult mai de mult, dar vreau să vi-l arăt din nou, pentru că e atât de actual și astăzi. Băi, fapele astea masculine care se prostituează în favoarea federației pe diferite site-uri sau aplicații. Băi, în ultima perioadă am observat că v-ați găsit subiect de discuție despre frații noștri din Getica. Băi, nebunilor, pe spre deosebire de voi, băieții au coaie, mă. Voi cântăriți 30 de chileuzi și vă ascundeți în spatele aplicațiilor și vă prostituați în favoarea federației. Băi, dacă Ivan trece vreodată prutul, Doamne ferește, o să te fută și pe tine și pe mata și când termină cu voi, voi și mașina de spălat. Dacă aveți, bineînțeles. Terminați cu prostiile, mă, și nu-i mai pupați în cur atâta. Patrioților! Hai, la revedere! Interesant, nu? Bun. Și pentru că lucrurile se leagă foarte mult, o să vă prezint și o știre de dincolo de prut. Aici traducerea corectă ar fi: Kremlinul ar dori-o pe Huțul reținută de către Europa după cererile sale de ajutor. Cere ajutor, tante, asta, după ce și-a bătut efectiv joc de voturile, de alegătorii din Republica Moldova. Acum, Evgenia Guțul ar vrea să meargă liberă. Păi nu se poate, tati, pentru că hai să vedem ce ai făcut. Reprezentantul dictatorului rus Dimitri Peșcov a răspuns solicitării bașcanei găgăuziei Evgenia Guțul de a o ajuta după arestarea ei la Chișinău într-un dosar penal. După cum a raportat
adevărul european, Peșcov a oferit răspunsul propagandiștilor ruși TASS. Reprezentanta lui Putin a spus că Kremlinul a citit apelul șefei Găgăuziei, în care cere să facă presiune asupra autorităților moldovenești pentru eliberarea ei rapidă. Credem că acum este momentul ca instituțiile și organizațiile paneuropene, precum și capitalele europene individuale, să condamne astfel de acțiuni, care contravin principiilor de legalitate și democrație pe care le-au declarat, a adăugat acesta. Pă bune, deci voi vorbiți despre principii criminalilor de la Kremlin, voi vorbiți despre democrație, nu vi se usucă așa limba când pronunțați asemenea cuvinte. Peskov a mai comentat despre presupusa persecuție ilegală din Moldova împotriva forțelor politice care pledează pentru dezvoltarea relațiilor dintre Moldova și Rusia. În Moldova, actuala guvernare a luat calea intimidării în forță a oponenților politici, oponenți care se bucură de sprijinul unei părți semnificative a populației țării, consideră purtătorul de cuvânt al Kremlinului. De aia să vedem noi de ce s-au întâmplat toate aceste lucruri. De ce a fost arestată tanti Guțul, Evgenia? Să ne amintim că Evgenia Guțul a fost reținută în seara zilei de 25 martie pe aeroportul din Chișinău pentru că i-a fost restricționat dreptul de a călători în străinătate. Guțul este inculpată într-un dosar penal din Republica Moldova, aflat pe rol în instanță din aprilie 2024. Ea este acuzată că a importat sistematic și zilnic banii Federației Ruse în Moldova, în timp ce lucra ca secretar al partidului Șor în perioada 2019-2022, bani care au fost folosiți pentru finanțarea activităților politice ale partidului. Procuratura Anticorupție a Republicii Moldova o acuză de coordonarea activității unor birouri ale partidului. Guțul a fost aleasă șef a regiunii, deci Bașcară, în 2023, din Partidul Populist al oligarhului Ilan Șor, care știm foarte bine cu ce se ocupă, câți bani a furat din Republica Moldova, este fugar și are și fermă de troli și boți, cu care chiar și nouă pe site-urile noastre, pe platformele noastre de Facebook, de YouTube, ne dă din când în când în cap. Asta e ce se face, a furat bani și are cu ce. Ilan Șor, care a creat ulterior blocul de partide Pobeda. Ea a călătorit de mai multe ori la Moscova și s-a întâlnit printre altele cu șeful Kremlinului, adică cu Vladimir Putin. Au fost impuse sancțiuni împotriva huțulilor în Statele Unite și Uniunea Europeană. Deci avem și huțuli, nu numai Ilan Șori. Bun.